Bună ziua! Azi voi puncta câteva aspecte pe care ar trebui să le avem în vedere la abordarea subiectelor pentru examenul de bacalaureat la disciplina informatică, la capitolul subprograme. Voi începe cu o mică recapitulare privind definirea subprogramelor, apoi vom fixa câteva chestiuni care țin de transferul parametrilor la apelul funcțiilor. Definiția unei funcții cuprinde, în general, numele funcției, care este un identificator și respectă regulile limbajului, tipul funcției sau tipul rezultat returnat de funcție, lista parametrilor formali și corpul funcției, care conține prelucrările și declarații de variabile locale. După tipul rezultat, returnat, funcțiile pot fi funcții de tip void care nu întorc niciun rezultat și funcții cu tip, funcții care întorc un rezultat, un tip simplu, de exemplu un tip standard, un char, un int sau un float. Funcțiile pot returna un pointer, o adresă, dar nu pot returna tipuri structurate în speță tablouri, vectori, matrici, șiruri de caractere, excepție făcând tipul struct. Pentru exemplificare vom discuta câteva subiecte propuse sau date la examenul de bacalaureat în anii precedenți. Am ales spre exemplificare următorul subiect. Subprogramul suma are doi parametri, A și B, prin care primește câte un număr natural din intervalul 1-10 la a patra. Subprogramul returnează suma divizorilor natural comuni lui A și B. Scrieți definiția completă a subprogramului. De exemplu, dacă A este 20 și B este 12, atunci subprogramul returnează 7, deoarece divizorii natural comuni pentru numerele 20 și 12 sunt 1, 2 și 4 și suma lor evident este 7. Ce va trebui să avem în vedere la acest subiect? Definirea, deci nu și apelul, se cere doar definiția sub programului, nu și apelul acestuia. Și conform celor prezentate sumar anterior, definirea va conține antetul și corpul. Antetul. În definirea antetului vom avea în vedere numele funcției, parametrii, dacă funcția are sau nu parametrii la modul general, tipul acestora, modalitatea prin care se realizează transferul parametrilor și tipul funcției, dacă funcția este de tip void sau dacă funcția are tip. În acest exemplu deducem că numele funcției este suma. Funcția are doi parametri, A și B. Sunt numere naturale. Le vom declara în mod potrivit ca fiind int sau unsigned int, da, întreg fără semn. Sunt date de intrare din intervalul 1-10 la a patra, deci vor acoperi acest tipul int sau unsigned int va acoperi acest interval, da? Ni se mai spune că subprogramul returnează un rezultat. Rezultatul, evident, va fi și un număr natural, deci funcția va fi o funcție cu tip. Funcția va returna o dată întreagă. Corpul subprogramului, evident, va conține prelucrările necesare și variabilele locale care să conducă la rezultatul cerut. Putem să aplicăm mai multe soluții în rezolvarea acestei probleme. O soluție, de exemplu, ar consta în a parcurge toate numerele naturale de la 1 la minimul dintre A și B, în cazul nostru de la 1 la 12, testând pe rând pentru fiecare valoare parcursă, dacă valoarea respectivă reprezintă un divizor și pentru A și pentru B, se însumează, da?
Deci parcurgem 1, 2, 3, 4, 5 până la 12, identificăm divizorii comuni 1, 2 și 4 pe care îi însumăm folosind o variabilă locală. O altă soluție pe care am putea să o abordăm ar putea să fie următoarea. Determinăm cel mai mare divizor comun pentru numerele A și B. Da? În cazul exemplului dat, mă refer la datele de intrare 20 și 12, cel mai mare divizor comun este 4. E evident că divizorii lui 4 sau divizorii celui mai mare divizor comun pentru numerele A și B se vor constitui și în divizori pentru A și B, da? Deci dacă determinăm cel mai mare divizor comun, este suficient să parcurgem numerele până la valoarea determinată în acest mod. O să implementez soluția care are în vedere cea de-a doua variantă. Antetul funcției va fi int, suma, int a, int b. Am ținut cont de specificații, denumirea funcției, parametrii formale a și b, tipul lor și rezultatul funcției, corpul funcției. Determinăm mai întâi cel mai mare divizor comun pentru numerele A și B. Am să aleg o variantă prin scăderi repetate, atât timp cât numerele sunt diferite. Din numărul mai mare îl scădem pe cel mai mic, dacă A este mai mare decât B. Lui A îi se atribuie diferența lor. Altfel, vă reamintesc sumar acest algoritm. Dacă numerele care se prelucrează în exemplul nostru sunt 20 și 12, 12 se scade din 20, obținem numerele 8 și 12, 8 se scade din 12, obținem 4 și 8, 4 se scade din 8, obținem perechea 4, 4 și am ajuns la valoarea celui mai mare divizor comun. A și B vor avea valori egale. Mai departe, determinăm într-o variabilă locală suma divizorilor comuni. Parcurgem numerele de la 1 la A sau B. Dacă I reprezintă un divizor pentru A, se însumează și returnăm suma. Deși în formularea subiectului se cere doar definirea subprogramului, voi face o verificare apelând funcția. Afișez rezultatul funcției pentru numerele 20 și 12. Ar trebui să obținem rezultatul 7. Evident, putem să optimizăm puțin parcurgând valorile până la jumătatea lui A și inițializăm suma cu A, care este evident divizor pentru A. Facem și o verificare pentru două numere prime între ele, de exemplu 25 și 12, singurul divizor comun este 1 și suma ar trebui să ne dea 1. Pe teza de examen, pentru acest subiect, se scrie numai această parte care conține definirea funcției, fără să includem programul principal main și apelul. În testarea subiectelor de bacalaureat vă sugerez totuși să vă implementați subiectele folosind un mediu de programare și să vă apelați corespunzător funcțiile.
Un alt aspect important pe care trebuie să-l aveți în vedere la rezolvarea acestor categorii de subiecte este transferul parametrilor la funcții, care poate fi prin valoare sau prin referință. La transferul prin valoare, practic parametrii formali și parametrii efectivi se memorează în zone diferite din memoria internă. Dacă revin la subiectul anterior, parametrii formali sunt A și B, iar parametrii efectivi, cei care se prelucrează, sunt numerele 25 și 12. A și B, în momentul apelului, sumă de 25 și 12, primesc valorile 25 respectiv 12. În urma acestei secvențe de scăderi repetate, cele două variabile își modifică valorile, astfel încât la încheierea secvenței vom ajunge cu A și B cu valorile 1 respectiv 1, valoarea celui mai mare divizor comun. Dacă vom apela funcția anterioară folosind două variabile, A1 și B1, cu valorile A1 20, B1 4 și vom apela sumă de A1 și B1, A1 și B1 devin parametri efectivi. Dacă vom afișa după apel A1 și B1, vom observa că după apel vor avea aceleași valori ca înainte de apel, tot 24. Spunem că are loc un transfer prin valoare unde A și B primesc valorile parametrilor efective A1 și B1, dar se memorează, așa cum am zis, în alte zone din memoria internă. Deci 7 este suma cerută, dar după apel A1 și B1 rămân la valorile inițiale nealterate. Acesta este și de altfel și scopul transferului prin valoare, ca să nu modificăm, să nu pierdem valorile din apel în scopul prelucrărilor ulterioare, de exemplu. În cazul în care intenționăm totuși ca prelucrările dintr-o funcție să modifice parametrii din apel, spre exemplu, ne-ar interesa să definim o funcție care să simplifice o fracție, unde numărătorul reprezintă A și numitorul B. Evident, dacă inițial parametrii efectivi au valorile 45 și 27, urmând să prelucrăm fracția 45 pe 27, după simplificare prin 9 am obține 5 și 3. Într-o astfel de situație, se realizează un transfer prin referință, când parametrii formali și cei efectiv coincid, sunt memorați la aceleași adrese. De fapt, o variabilă de tip referință este un alt nume asociat unei variabile, un alias, un sinonim. Dacă ne interesează să definim o funcție care, după apelul ei cu parametrii A1 și B1, aceștia să rămână modificați conform prelucrărilor din funcție, atunci transferul parametrilor se va realiza prin referință. Funcția care simplifică fracția pe B se poate defini astfel. O să și comentez aici. Stocăm în două variabile locale valorile pentru A și B. Determinăm cel mai mare divizor comun pentru A și B folosindu-ne de variabilele X și Y. Puteam, evident, să folosim și A și B. Deci dacă intru cu valorile 45 și 27, X memorează valoarea 45, Y memorează valoarea 27. În urma secvenței
În X și Y voi stoca valoarea celui mai mare divizor comun, valoarea 9. Apoi simplificăm fracția. Lui A îi atribuim valoarea A împărțit la X, împărțim numărătorul la valoarea celui mai mare divizor comun și împărțim și numitorul la valoarea celui mai mare divizor comun, care este X sau Y, cele două variabile locale având aceeași valoare. Funcția nu poate returna două rezultate. Va fi o funcție fără tip. Vom înlocui tipul funcției int cu tipul void, iar transferul se va realiza prin referință dacă fixăm operatorul ampersand în fața celor doi parametri. În acest mod, A și B sunt aliasuri, sunt referințe către parametrii efectivi. Revenim și la programul principal să operăm modificările în mod potrivit. Funcția este o funcție fără tip, nu se poate apela într-o afișare sau într-o instrucțiune expresie. Se va apela ca atare, simplifică de A1 și B1 și afișăm cele două valori după apel. O să înlocuim valorile cu 45 și 27. O să rulăm programul, eventual depanăm erorile. Și după simplificare prin valoarea 9, evident am obținut fracția 5/3. Dacă eliminăm operatorul ampersand și afișăm valorile celor două variabile după apel, parametrii efectivi fiind A1 și B1, după apel, evident că vor rămâne la valorile inițiale, deoarece s-a realizat transferul prin valoare. Așadar, revenind, adăugând ampersand în fața celor doi parametri. Le simplifică fracția A pe B.